draw the letter T. Then we'll draw V. And W. That means V. And Y. Like this. But please keep the space between your hands and tatami. Like this. So I will tell to you, o să vă spun I, V, W, și T. Și o să trecem dintr-o literă în cealaltă. Vedem Shomenuchi. If I have a strong Shomenuchi, I draw all the pressure going the shoulder. So if he cuts and I will keep the shoulder stiff, I will stop him. But if in the shoulder I will give a small movement here, I will reduce his action. We have to learn how we take his movement from the shoulder. I will not go straight or and drop it. I will drop Nike movement inside my shoulder. Then I will somehow stop him, but without fight. For that reason, we'll do this movement. Without partner, I'm here. I go up, I will turn, and I will cut. I imagine the attack, I take, and I cut. So without partner, go, and I go, I have Nike, I will turn, drop it, and I cut. Yeah, turn, and cut. And go. Each one, take your speed, think about Shomenuchi, think about Nike movement in the shoulder. Once you receive the attack, then you have Shomenuchi. Din dreapta, așa. 1, 2, da, fără să mișc șoldurile prea mult. Întorc cât îmi permite și las umărul să meargă, umărul să vină, umărul să taie. Și celălalt, aici. Aici. Sal, haide. Începem spre stânga și aici. Aici. Sal. Și go. Joe. Aici. Aici. Sal. Uitați mișcarea dintr-un umăr în celălalt. Move. Think to the shoulder movement, left and right. Tapaie. Dacă e scăcare, îl împing, îl împing. Trebuie să-l accept. Dacă retrag cotul, trebuie să-l primesc în urmă. Ăsta e. În momentul în care fac un achiziție, preiau. Îmi doi cotul, el care e. Dacă intru eu, care pe care. Intru în număr sub el. Îmi imaginez, mă bag sub el și urc. Aici mă bag sub el și urc. Inspir, expir. Inspir, expir. Asta aici. Am uitat de jos în sus. Fac de sus în jos. Am 5 ani.
faceți ca care e tot. Prima am aici, în care stau cu acces, și a doua, dacă nu cobor prea mult, nu mai cobor așa. 1, 2. Nu intru, da? Retrag numărul. Două mișcări de înainte legate. 1, 2. Atenție mare aici. Dacă punem mâna pe umăr, 1, 2. Același. Atenție mai rapid. Am făcut arat alunează. E. Să mai mic, care face, și care. Face și care. După care, prin potențial atac. Cum, unde trebuie să ajung cu partea. Ce se întâmplă? În momentul în care am priză, am tendința să trag. Dacă nu am priză și eu rău să eu, n-am cui. Deci trebuie să învăț să pot să-l conduc din capătul celălalt. Am high handing sau nu am high handing. Nu pot să fac nimic. Trebuie să mișc cu celălalt. Ar trebui să intru. Aici e lucrat. Deci asta tot. Umărul e cel care stă aici. Încercăm să facem știc eu, având mâinile ridicate, mi dau cotul. Știc eu cum. Dacă nu trebuie să mor și fac ce vreau eu, nu mă atac. Dacă eu greșesc, tu trebuie să-i arăt. Asta aici, nu pot să trec. Indiferent ce fac, unghie trebuie să fie din osul meu. Atunci, mișcare de început, nu se termină în pot. Mișcare de la umăr. Nu mai plec, umărul meu în palma aici. La fel, dacă o ia din palmă, mă cai de la umăr. Aici. În palma umărul meu, în palma ei. Și atât o controlez. Nu mai stați cu unghie legi. De la aici. Exact. Am umărul în palmă și merge acolo. Haideți încă o dată. Am avut mișcarea în josul sus. Am avut mișcarea mai prin spate. Și vreau să am din viața mea, care trebuie cu ele. Avem
tehnica de bază de acopani în care îl las în pace. Las. Stai. Și acum vreau să fac ticul și nu pot. Mâna prinsă. Cealaltă este siguranță. Deci mâna care e prinsă. Mâna care e prinsă face mai. Vreau să facem lucrul ăsta din caminantaj. Aici. El cade în mine. Orice greșeală mă duc. Dacă corpul pleacă, mă închide și sare. De aia trebuie să învăț să accept mișcare în umăr. Și nu în corp. Indiferență, orice greșeală mă penalizează. În schimb, dacă în corp, accept în umăr și din umăr în corp. Deci aici, ca de mine, caminatația asta, ia cu caminii, uche, vă rog să intrați. În el, la fel, vârfii, umărul, tare. Inspir, expir. Inspir, expir. Haideți, vreau să-l iau și să-l arăt. Dacă umărul rămâne la același nivel, sărit. Umărul aici, vedeți? Mișcare liniară. Îl învârt. Îl duc în jos. Adică o mișcare dreaptă, în jos. La fel, depinde cât de jos. O trebuie să fac mișcarea de întoarcere când preiau. Aici. În momentul în care l-am preluat, este momentul în care am început mișcarea de înainte și următor. Inspir, expir. Și nu mă duc drept. Inspir, expir. Haideți, ca care e? Pot să învăț să preiau mișcarea în umăr și nu în punctul de contact. Dacă am o lovitură în umăr și stau tare, trebuie să învăț, în momentul în care atinge, să preiau. Sigur, nu prea mult să mă duce, nici prea scurt, pe intru în el. Cât de cât, aici. Fără să stau tare. Deci dacă el stă tare, dacă intră și face mișcarea de aici sub lovitura mea, și stați aici față, nu veniți clar. Stai aici. Dacă intru sub el, pot să întorc. Dacă împing, plecare. Dacă azi cum stăm, pumn în pumn, și vreau să duc acolo. Dacă schimb, de aici fac mișcarea. Mă întâlnesc cu el. Indiferent din lateral, indiferent pe sus. Dacă pleacă
iau aer mic, dar eu ar trebui să fiu cel care stabilez. Dacă nu prinde, intră. Nu mai mergeți singur acolo. În momentul în care este aer mic, are o înțelegere, îi face friza exact. Unde e dată? N-are sens să vii aici. Trebuie să fie aiurea, să dau până aici și fața să fie liberă. Dacă mă duc sus, e sus. Dacă mă duc ciudat, e aici. Și atunci, să facem Copenhagen din Aicani. Rugămintea mea e să nu așteptați. Că poate nu mă prinde. Poate stau, exact. Dați mâna sus. Și atunci, dacă îi dau mâna exact în mijloc, e natural să prindă din interior. Trebuie să fac și Copenhagen. Ichio ar trebui să schimb. Dacă vreau să prindă din exterior, îți mâna un pic mai oblic. Asta ar trebui să mă colească ea, să mă prindă din natural pentru ea. Depinde ce vreau să fac. Vreau să fac Copenhagen, am nevoie de priza din exterior. Și atunci ies la umărul ăsta și nu mă duc exact în mijloc. Naghi decide unde și ce fel de atac. Totul. Am nevoie de priză ca și uche exact. La duc. Am mișcarea în umăr și prima variantă în care am sus. A doua variantă în care am ciudan. Dacă sus la cap, una, dacă ciuda, fac pomote. Haideți, copii mei. Pare felul următor. Pare. Să-l trag jos și îl prind. Îl trag jos și la cap de și. Atunci, am o funcție care o fac în umăr, da? Umărul mișc. Iar înțeles, intru umărului și umărul. Și nu trag priza, nu trag palma lui. Am intrat în umărul e mișc. Dacă reușesc să intru în umăr de exact în momentul în care miște, atunci e rapid. Altfel, trag. Am o furiță. Așa cum la Ichio. Nu priza vreau să o mișc. Umărul lui. Așa intru în el, să ajung din umăr. La fel ca intru de jos, intru în umărul. Ca la biliard. Aici. Asta e. Da. Inspir. Haideți. Hai să inspir. Vreau să fac liniile. Dacă o prezentare, nu pot intra. Nu vreau să-l împing. Vreau să-l duc sus și în spate. În momentul în care intru, dacă umărul din față e încordat, mă rup cu el, oriunde dezechilibrează fără nimic. Exact ce am făcut ieri, fac aici. Urc și când piciorul pășește, celălalt umăr deschide. Deocamdată ne încălzesc. Urc, deschid și la duc. Important e ca uche să țină mâna, să stea ca mai corect, să nu mă lasă să intru. Nu lăsați mâna moale. Cam aici, dacă vreau să intru în el, să pot fi aici complet. Nu fac asta, aici. Îl urc și deschid. Am o mișcare în toată. Inspir. Expir. Inspir. Expir. Haideți, sus. N-am ajuns să intru drept. Am ajuns sus. Al doilea pas, cum trec aici? Dacă am, care? Un
îi dau mâna și el face. Lui dau mâna la atac, adică la atac. În final atacul, ca să gape, doar așa. Da. Îi dau tensiune din umăr. Ce face? Nu mai bine. O să faci în la care atac. Da, vii. Dacă las mâna beară, umăr, e ușor să iei. Deci nu îl dați mâna. Ce face? Da? Deci aici, în direcția de atac. Atacați. Exact dacă când fac priză, nu fac nimic, să nu fac priză. Când relaxat, aici stare, aici de relaxat. Și nu stau din umăr. Umărul e relaxat, dar tensionat. Ma, ok? Exact. În momentul în care am contact, sare în momentul în care eu. Și nu acum. Acum mai târziu, că sunt cu subiect. Când am contact, am intrat. Gândiți-vă că aici e o ușă. Că dacă este stare, în momentul în care deschid ușa, vine. Ușa e în număr. Cu cât că mai tare, cu atât la momentul în care dau drumul, se duce. Atunci, am nevoie de atac, ca să deschid o ușă. I open a door. And I let him to come. Don't push away. I go up and open the door here. Când e suficient de sus, deschid ușa. Aici. Intru. Dar am nevoie de atac. Exact. Și aici continuă atacul. Uche. Nu lăsați mâna aici. Mâna lui e liberă, exact. Mâna mea, dacă vreau să mă lovească, nu las. Îl oblig să mă continue. Deci nu renunțați la atac. Aici. Dacă n-am atac, mă duc. Mă obligă să mișc. Haideți, încă o dată. Nu-s drepte, nu-s circulare în sensul de cer. E o spirală pe care dacă o întind, sau fac un mic, apare o dreaptă. Dar tot spirală. Niciodată nu e perfect drept, dar nu-i cer. Adică nu plec dintr-un punct și ajung în același punct. Ajung sau mai jos, sau mai sus. Nu este tehnică. Dacă rând la de-aia tot folosesc înainte de ușor, dar înainte e ca o bucată dintr-o spirală. Și mai pun una, și mai pun una, și mai pun una în jos, sau mă duc în sus, sau înainte, sau înapoi. Ia să dăm combinație. La fel, aici. Vreau să fac standard, când învățăm, ies în lateral și intru aici. Ies în lateral, dacă mă las, nu mă pot duce încolo. Trebuie să iau așa. Nu să ies în lateral, să fac un Nike, un număr care se va transmite în priza ei. Și o să facem varianta mâna la vârf. Și la mâna ies. Inspir. Noi. Nu vă lăsați exact. Corectați-vă partenerul dacă merge. Haideți.
să nu mă lase nici aici. Așa încât să mă oblige să fac corect. Sunt cam mai, plus aici îmi deschide, decât orice mișcare mă penalizează. Că mă duc, sigur, încolo, nu, sau aici, atunci lasă-mi face punctul ăsta și mișc celălalt. În momentul în care am priză, haideți, nu dați. Ultima serie, am de atâta mea. O lasă bine. În momentul în care ajunge suficient de sus, în momentul în care nu fac în fața ei, să se treacă de mine. Acum. Îi dau și programul și vin. Îi dau și vin. Îi dau și vin. Și genunchii. Și nu arunc. Exact. Îi sus, jos. Și cad odată cu ea. Mă duc sus, jos. Și fac combinare. La mâna din față. Ține sus și jos. La mână de această mână, hai, care își merge mână. La cealaltă mână, ține la sus, și amândouă merg împreună. Amândouă merg sus, jos. Inspir, expir. Haideți, combinare. Important este să dați atenție egală la amândouă brațele. Nu mi-a importat brațul care împinge și celălalt. Nu mi-a importat brațul care oprește, dar mă închide. Amândouă brațe, amândouă umerii, și să fie la fel de relaxat și să am mișcare, să fie dau aceeași importanță și la unul și la altul. Chiar dacă am multe în față, da, lucrez. Stânga, gata, nu desfac. Aici slab. Am desfăcut umărul. Trebuie să stai în articulația lui. Nu poate să apară în articulație. Stai aici. Și am 1, 2. Dacă stau